Transimpex Sima, în Breaza, pe strada Republicii 70 sau în Gura Beliei, lângă Comarnic. Transimpexsima.ro. Ai primit sau vrei să trimiți bani în străinătate? Orice client nou primește pe loc 10 lei tichet cadou. Lucrăm cu peste 40 de sisteme de transfer de bani. Smith & Smith, instituție de plată în Câmpina, pe Bulevardul Carol I, numărul 36, în sediul ACR. Știi ce înseamnă Cristian Tour? Vacanțele a peste 1 milion de turiști și vreo 6 milioane de băi în mare! Vara aceasta îți oferim transfer pentru cursele charter avion din București către Antalya, Creta, Rhodos, Kos, Zakynthos, Corfu, Lefkada, Santorini, Bodrum, Mallorca, Tenerife, Ibiza, plus numeroase vacanțe cu autocarul și individual cu Grecia, Turcia, Bulgaria și România. Rezervă-ți acum vacanța de vis la sediul nostru din Ploiești. Alege Agenția de Turism Europeană cu peste 1 milion de turiști fericiți. Trăiește vacanța. Intră pe cristiantour.ro. Reguli de agățat pe Facebook. Prima regulă, dai like la pagina Kiss FM. Ce zici? Nu agățat? 40 minutes of non-stop. Kiss FM.